Aventura lui Freddy. Nu e filmul întreg, dar vă prezint un pic. De ce e așa de plictisitoare emisiunea aceasta? Că nu știu, că am uitat eu cumva ceva. Oricum, e un pic cam plictisitoare. Mai bine să aduc pe cineva. Foxy! Hey, Foxy! Da, ce cântam? Ce s-a întâmplat? Poți să stai aici lângă mine? Am un pic de treabă. După aia vine. Ok, Bonnie. Da? Adică tu vrei să-mi spui dacă vrei să stau lângă tine. Numai că vrea Freddy. Freddy, da? Bonnie. Vrei să stai lângă Chica? Da. Adică vrea ea, adică sigur. Nu m-am prins, da. Asta e, nu facem glume. Dar ce s-a întâmplat, Chica? Nu știu, mi se pare un pic că scenele astăzi, cam de pe televizor, sunt foarte plictisitoare. Da, nu știu dacă sunt plictisitoare. Cred că Cupcake nu chiar are dreptate. Păi, haide să ne uităm și noi. Trebuie să ne dea ceva. Chiar cam un pic cam are dreptate, ok. Ok. Da. Să fiu. Chica, unde? Da, aici. Ce-ai terminat treaba? Nu, numai... Da, putem. Vreți? Ce a spus? Ok. Bine, da. Mai bine decât să te uiți la emisiunile astea. Freddy, nu poți să spui asta de televizor. Ce? Televizorul vorbește pe bune, Bonnie. Nu, nu. Ok, haide să plecăm. Ok. Dar și, Foxy, ce vrei tu să facem afară? Nu știu, să ne plimbăm. Bine, ne plimbăm. Ok, hai să intrăm într-un magazin. Aha. Wow! Un avion. Aici. Păi, avioanele sunt mai mari, dar n-ar fi chiar într-un magazin. După ce au plecat din magazin. Hai să ne continuăm. Bine, hai să continuăm. Freddy, vii? Da, așteptați un pic. 3 minute mai târziu. Ok, am venit.